Emisiune prezentată de MAM Bricolaj, Pastel Ceramica, Alumil, eficiență termică și confort, design radar iluminat arhitectural. Pentru 2023, specialiștii în design interior au anunțat un amestec interesant de tendințe noi și tendințe care revin. Culori îndrăznețe, suprafețe din piatră naturală, finisaje metalice mixte și influențe ale anilor 60 și 70, în special în designul de mobilier. Cu toate acestea, interioarele ar trebui să vorbească mai puțin despre ceea ce este la modă și mai mult despre expresia personală. Dar despre acest subiect și multe altele discutăm mai târziu în emisiune. Bună dimineața și bine v-am găsit! Eu sunt Victor Grosu și vă invit alături de mine pentru o nouă ediție Casa Magazin. Să vedem care sunt subiectele de astăzi. Astăzi la Casa Magazin: design minimalist pentru un studio de înfrumusețare, expresii neconvenționale metalice cu Anadora Lupo, arhitectura contemporană suedeză, blaturile de bucătărie și cum le alegi. Linii drepte, elemente brute și stil minimalist sunt câteva dintre caracteristicile unei amenajări realizate de doi tineri arhitecți din Timișoara. Este vorba de proiectul de amenajare a unui studio aflat într-o clădire istorică. Ca un star de cinema, așa ar trebui să se simtă oricine intră în acest studio de înfrumusețare din Timișoara. Proiectul de amenajare realizat de arhitecții Andy Buftea și Adriana Țuțuianu a avut ca temă centrală obținerea unei atmosfere similare cu cea din studiourile de film de la Hollywood. Totul a pornit de la Alex și Adi, doi profesioniști în domeniu, care și-au dorit un spațiu minimalist, curat, simplu, în care să predomine negrul și betonul aparent, dar și alb ca fundal. De asemenea, o altă parte de culoare este dată de grinzile de lemn pe care le-am folosit și aceasta oferă o atmosferă foarte caldă spațiului. Primul lucru când am intrat în spațiul acesta a fost să ne gândim cum organizăm funcțional lucrurile, pentru că înainte tot un atelier de înfrumusețare era, dar organizat altcumva și era pierdut mult spațiu. Am mutat cumva pupitrele dinspre perete spre centru, cumva tot actul devine un spectacol. Spațiul fiind așa de înalt, ne-am gândit, ok, are nevoie de scară umană și avem nevoie de un fundal pentru tot ce se întâmplă aici, un fundal scenografic. Și de aici a venit ideea de bandă neagră. Amenajarea a ținut cont de câteva aspecte esențiale, cum ar fi faptul că se află la parterul unei clădiri istorice din centrul Timișoarei, dar și de modul în care cei care intră în salon ar trebui să interacționeze și să utilizeze spațiul. După ce ne-am gândit la scară umană, apare interacțiunea. Cum poți să interacționezi? Cei care așteaptă, cei care sunt unși, apar oglinzile astea care te ajută cumva să comunici vizual, vezi ce se întâmplă. După aia ne-am gândit la partea de marketing, cum promovezi odată actul de înfrumusețare și odată produsele care le folosești în actul de înfrumusețare. Având în vedere că majoritatea saloanelor e o explozie de culori, de imagini cu fete care nu știu cum, aici ne-am gândit că ar trebui să luăm invers și produsele să fie puse în evidență. Și actul în sine, cumva, ei se promovează ca și cum ar fi într-un studio de filmare, constant. O altă cerință a clienților a fost dacă putem să folosim niște grinzi vechi de lemn pe care ei le aveau, pe care le țineau într-un pod și stăteau acolo prăfuite de ani de zile. Ele sunt recuperate și asta a dat cumva un caracter foarte puternic proiectului și a stabilit și un punct de pornire pentru noi. Pentru că este vorba despre o clădire istorică, spațiul a necesitat ample lucrări de restaurare și reparații tehnice. Un aspect extrem de important este sistemul de iluminat, care recrează atmosfera unui studio de filmări. Am preluat forma odată a golurilor care devin suporți pentru grinzile astea vechi. Sunt niște grinzi de acoperiș de la case istorice. Partea din spate, zona de machiaj, grupurile sanitare au trebuit restaurate, golurile au fost îndreptate și reparate, că au fost probleme. Suprafața pe care călcăm a fost schimbată complet. S-au făcut reparații tehnice, adică de electric, partea de instalații sanitare.
Paleta cromatică este simplă, dar eficientă vizual prin contrastele obținute între bancurile de lucru negre și lemnul natur al grizilor vechi. Proiectul de design este realizat într-un stil minimalist cu influențe industriale date de betonul amprentat și mizează pe funcționalitatea eficientă a spațiului. Urmează în emisiune expresii neconvenționale metalice cu Anadora Lupo, arhitectura contemporană suedeză, blaturile de bucătărie și cum le alegi. Metalul nu mai are niciun secret pentru artista Anadora Lupo. Cu un talent ieșit din comun, aceasta transformă materialul dur în obiecte unice cu forme neobișnuite. Într-o lume în care digitalizarea pare de neoprit, Anadora Lupo creează o serie de lucrări din metal care se opun firesc acestei tendințe. În mâinile ei, materialul dur prinde viață și vorbește despre stări, emoții și idei, indiferent că este vorba despre sculpturi sau elemente arhitecturale. De peste 20 de ani, Anadora dă viață metalului în atelierul ei din apropiere de Alba Iulia. A fost dragoste la prima vedere, încă din facultate, iar stilul ei unic și formele îndrăznețe pe care le realizează din metal o poziționează undeva între disciplinele tradiționale și interpretările moderne ale sculpturii, designului și arhitecturii. Am început, cred că din anul 2 de facultate, în atelierul profesorului Caroi Hosu, în Borhanci, în Cluj. A fost prima mea experiență cu fierul. După 2 săptămâni de practică, m-am întors acasă și mi-am construit o forjă mică. Și de atunci, încetul cu încetul, piesele au devenit din ce în ce mai mari. Estetica de bază a lucrărilor sale întruchipează atât principii sculpturale cât și utilitare, precum rezistența, durabilitatea și stabilitatea, traduse într-o limbă rară. Cred că e materialul în care reușesc să mă exprim cel mai bine, cel mai plăcut pentru mine. E materialul care îmi răspunde, cu care mă pot înțelege. Simt ce vrea să-mi transmită și încerc să absorb și apoi să redau la rândul meu. Câteodată am senzația că îl cunosc mai bine decât pe mine. Multe din obiectele sale au în vedere echilibrul dintre estetic și funcțional, cum este și seria de taburete Huddle realizate din tablă perforată. Aceste scaune cu forme sculpturale și tăieturi geometrice realizate manual vorbesc despre eficiența spațiilor în forme contemporane. Ele sunt un demers artistic de design, sculptural, modern, este o joacă. Asta a fost starea mea, prin care am simțit nevoia să mă joc cu acest material, care e foarte geometric, dar care spune foarte multe. Poți să transmiți un mesaj codat, cifrat, dacă asta este ceea ce îți dorești, sau poate fi chiar evident. Sunt niște piese sustenabile, având în vedere felul în care sunt realizate, tehnica, materialul, vopseaua, pot fi folosite la exterior, adică sunt materiale 100% reciclabile. Artista utilizează tehnici vechi de prelucrare a fierului la cald printr-un proces manual intensiv pe care îl face să pară simplu. Am simțit nevoia să aduc un plus în design, prin obiecte sculpturale, dar totodată să fie racordate la tradiție și la felul în care folosești cunoștințele tehnice dobândite într-un stil clasic, să spunem, pentru a aduce noutăți. Fie că vorbim despre design de obiect, sculptural sau arhitectural, creațiile artistei transilvanene au în comun pasiunea pentru metal ca suport al exprimării artistice, căutarea formei și a volumului ideal, doar că realizate în feluri diferite ca funcționalitate și stil. Cum alegi blatul de bucătărie și care este diferența între diversele tipuri de materiale existente pe piață sunt întrebări la care vă răspundem în materialul următor. Blatul de bucătărie are un important rol estetic, dar și practic, iar decizia de achiziție poate fi ușor dificilă când ai o gamă largă de modele din care poți alege. Materialele folosite pentru blatul de bucătărie sunt dintre cele mai diverse. Piatră, material compozit, palme laminat, ceramică, sunt doar câteva din variantele din care poți alege, iar fiecare tip are avantajele și dezavantajele sale.
Începem o nouă serie dedicată acestui element important de design, astfel încât să poți lua o decizie potrivită. Dacă e să vorbim de blaturi, cea mai ieftină soluție este să luăm două bucăți de pal, le lipim, obținem o grosime de 36 de mm, cântuim cu un cant tip ABS și am obținut un blat. Blat de lucru, blat de masă, blat de bucătărie. Este adevărat, poate fi clar folosit în zona de office, unde nu avem o incidență a substanțelor de curățat foarte mare sau o durată de folosință intensă, dar pentru zona de bucătărie eu aș merge pe lucruri mai rezistente. Un blat din palme laminat este compus din miezul de conglomerate de lemn, așchi, rumeguș, praf de lemn, finisat cu un strat subțire de melamină diferit colorată. Deci ajungem la vechea melamină, cum era odată, pentru că în momentul de față pe palul melaminat, de fapt nu e melamină, este o hârtie impregnată cu substanțe ce O folie, o folie decorativă. Exact. Dar pe suprafețele de lucru, blaturile de bucătărie, este acea veche melamină, modern numită HPL. Este o folie laminată de mare rezistență, are între 0,4 și 0,8 mm și după cum se vede aici, au absolut foarte multe decoruri, peste 200 de decoruri. Structural vorbind, poate să fie rotunjit pe cant, pe cantul ce rămâne liber, sau poate să fie tăiat și aplicat un cant aplicat cu un adeziv special ce nu se transformă în timp din cauza umezelii. Este adezivul poliuretanic care împiedică infiltrarea apei, care, să știe, în zona de mobilier este cel mai mare dușman. Acest tip de blat este o opțiune foarte accesibilă, oferă o gamă foarte mare de culori și texturi și este rezistent la temperaturi ridicate. Este o alegere ideală sub raport calitate-preț și se prelucrează foarte ușor. Toate blaturile cu structură lemnoasă le tăiem pe circularul cu incizor. Aceste utilaje sunt profesionale și asigură o tăiere de calitate. Apoi vom proteja blaturile în dreptul tăieturii cu canturi ABS, iar pentru decupările necesare plitei și guvetei vom apela la CNC. Un alt tip de blat este cel din HPL compozit și este un material laminat și compactat la presiune înaltă și poate înlocui cu succes blaturile din granit și compozit. Pentru cei pretențioși, cei care au alt buget, există și un alt tip de blat. Blatul dintr-un compozit, HPL compact, ce are o grosime mică, de 12 sau 10 mm, ce poate fi frezat, să aibă și aici o rază, sau poate fi decupat pentru diverse plite, chiuvete. Decupajele făcându-se pe CNC iese impecabil blatul. După cum se vede, este mai subțire, dar este și puțin mai scump decât blatul normal, pentru că este extrem de rezistent la umiditate și la șocuri fizice, termice, toate șocurile posibile care se pot regăsi într-o zonă de lucru în bucătărie. Și foarte des folosit în baie, se folosește chiar la pereți despărțitori în băi, locuri publice. Blaturile compozite sunt de mai multe tipuri, în funcție de materialele utilizate pentru producție, dar și de modul de realizare. Astfel, avem blaturile turnate din praf de piatră sau marmură, în amestec cu diferite rășini și întăritoare. În cazul în care aveți nevoie de un blat de bucătărie, un blat pentru insulă, un blat pentru mobilierul din baie, glafuri, iată că există și soluția de personalizare dusă la extrem, în sensul că aveți o formă, o poză ce v-a impresionat undeva prin lumea aceasta, puteți veni la o firmă și să spuneți așa o doresc. De ce? Pentru că am ajuns în locul unde se toarnă blaturi, nu sunt făcute din plăci mari, și efectiv se toarnă după dorințele noastre, ale beneficiarilor. Care este materialul folosit pentru aceste blaturi? Praf de marmură, reșina, la suprafață de un gel coat, rezistente la șoc, mecanic, termic. Practic este un produs deosebit, să zic așa. Deși acest tip de blat și chiuvete se găsesc în dimensiuni standard, acestea se pot realiza prin turnare într-o multitudine de forme și dimensiuni. Majoritatea blaturilor au nevoie de o plintă deasupra și observ că la dumneavoastră plinta este deja obținută din turnare. Din turnare, da. Numai din turnare o scoatem. Asta e bine că nu mai apare o îmbinare, nu se mai apare un silicon, nu mai apare o lipitură, Exclus. nu se mai vede o dungă, cât de fin ar fi ea. Exclus, da. Dar cât de gros poate să fie acest blat? Standardul este de 20 de mm și frontalele, adică coborâtă pe față, lateralele, se poate face și de 40, 80.
Structura masivă și omogenă, dar și compoziția, îi oferă acestui tip de blat o rezistență foarte mare la șocuri termice și chimice. Procesul de fabricare este unul complex și implică turnare, cofrare, coacere și șlefuire. Aici deja avem un blat baie cu ghiuvetă încorporată în ea. Pregătim pentru turnare. Procesul de fabricare este unul complex și începe cu realizarea unei matrițe în care se toarnă un amestec de praf de piatră naturală, ca marmura sau granitul, rășini și întăritoare. După ce s-a pregătit matrița pentru turnare, ce turnați în formă? Marmura, zicem noi, este cu rășina, cu praf de marmura și cu rășina amestecată și cu întăritor pus în ea. După ce ai turnat, deja într-o oră, să zic, s-a întărit. Din acest amestec va rezulta un blat similar ca aspect, textură și duritate cu cele din piatră naturală. Seria dedicată blaturilor de bucătărie continuă și în edițiile următoare Casa Magazin, când vom vorbi despre avantajele blaturilor din ceramică și piatră naturală. Urmează în emisiune arhitectura contemporană suedeză. Rămâneți cu noi, ne întoarcem după pauză. Tam and Videgaard este unul dintre cele mai proeminente și unice studiouri de arhitectură din Suedia, având proiecte care au adus o nouă abordare în arhitectura suedeză și contemporană din secolul 21. De ce sunt atât de apreciați? Vedem imediat în exclusivitate la Casa Magazin. Suedia este un exemplu pentru modul în care își abordează arhitectura și își educă populația. Încă de la vârste fragede, copiii sunt învățați să înțeleagă relația pe care o au cu spațiul construit, dar și să-și cunoască istoria construită a țărilor pentru a clădi un viitor mai bun, iar locul perfect în care pot face acest lucru este ArcDes. Short for the National Center for Architecture and Design, and we're a museum of architecture originally, but now we also work with design. And the foundation for everything we do is the collections we have of, we think, 4 million objects which have been donated to the museum by mostly Swedish architects. So we have a great collection that really can tell the story of how modern Sweden was built from the late 19th century to today, basically. Fondat în secolul 20 de către Asociația Națională a Arhitecților Suedezi, acest muzeu este unul dintre cele mai vizitate obiective turistice din Stockholm, adunând anual sute de mii de vizitatori din întreaga lume. Aflat în centrul orașului pe o insulă, instituția este în parte muzeu de arhitectură și în parte centru de cercetare și educare și în prezent adăpostește peste 2 milioane de schițe și desene arhitecturale, sute de mii de fotografii și peste 2000 de modele de arhitectură națională și internațională. But then of course we want to tell the history of Sweden from exhibitions towards the outside. So from the earliest exhibition is the industrial exhibition, and in engineering wise, Sweden was kind of proficient in water management. Yes. So we also want to include projects that are built on water. Yes. So this is a very fun theme, I think, because it changes, through history. So that was the image Sweden wanted to, produce to the outside, and then it changes. Now it's the Vasaship. Suedia se află în mijlocul unui boom de construcții fără precedent, unul care își va defini orașele pentru deceniile următoare, iar munca ArcDes își propune să influențeze această schimbare prin dezbateri, expoziții, campanii și cercetări legate de arhitectură și design, iar o astfel de expoziție este dedicată celei mai celebre case de arhitectură contemporană suedeze. We're in one of our exhibition spaces, and this is an exhibition called Tam and Videgaard on architecture, and it's an exhibition about contemporary Swedish architecture through the lens of a particular contemporary architectural practice called Tam and Videgaard, which was founded in 1999 by two architects, Bolle Tam and Martin Videgaard, who had this idea of working with a kind of architecture that they didn't see realized in Sweden at that time. The Chi Hotel is an example of something that we explore in many projects, and that is how architecture is informed and shaped by its multiple contexts. And our idea with this is that if you look closely enough on any context, any situation, there is so much information that
you don't have to invent so much. Basically, you can just observe and get a lot of answers from observing reality. Instalația este formată dintr-o suprafață de sticlă de peste 400 de metri pătrați, care invită vizitatorul să experimenteze proiectele arhitecturale ale celebrului studio suedez. Spațiul aduce vizitatorul în contact cu o experiență arhitecturală la scară largă. They believe in architecture that is the result of a strong idea, an idea that is the solution to many things at the same time. And this installation is a very good example of that approach and how that approach has sort of made them, I would say, probably the most renowned architects we have in Sweden today, and a practice that have kind of shaped the image of contemporary Swedish architecture and also what the city of the future might look like. We always look for space for architecture. So if you ask yourself, what can architecture do for society? The answer is sometimes perhaps that it's not really the design or the architecture itself that makes a big change, but it can certainly express and perhaps contribute to the values of society. TAM en Vindegård este unul dintre cele mai proeminente și unice studiouri de arhitectură din Suedia, cu proiecte care au adus o nouă abordare în arhitectura suedeză din secolul 21. Kalmar Konstmuseum, Tree Hotel din Harads, KTH School of Architecture din Stockholm sunt doar câteva din clădirile celebre contemporane realizate de aceștia. Acestea au fost subiectele de astăzi. Sper că v-au inspirat și v-au fost de folos. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit să urmăriți platformele de social media și site-ul casamagazin.ro. Pe mine mă găsiți pe conturile de social media Victor Grosu și pe vlog pe YouTube, unde urc în fiecare săptămână un video nou despre design interior. Follow and subscribe! Emisiune prezentată de MAM Bricolaj, Pastel Ceramica, Alumil, eficiență termică și confort, design radar iluminat arhitectural.